Salutare tuturor, sunt Tiger Gaming 3 și... Salutare tuturor, sunt Tiger Gaming 3 și acum să jucăm Bird Simulator. Simulator de păsări. O să dăm start. Ne alegem de aici păsări. Eu am păsările ăștia două că le-am cumpărat cu bănuți. Nu cu Robux sau cu X-ul, nu. Le-am cumpărat cu bănuții din joc. O să alegem păsărea asta drăguță, da, pentru că, uite, vedeți tokens din ăsta, noi avem 0, că le-am cheltuit banii pe... Bun, la ăsta am level 3, că am jucat cu el ca să fac bani pentru ăsta. Asta e prima pasăre care o puteți să o aveți. Am level 3 cu ea. Nu, dar cel mai ușor e cu asta, că mănâncă flori, semințe și căpșuni și florile se găsesc mai peste tot. Dar noi să jucăm cu păsărica asta drăguță. Longest run. Ok. Play. Vedeți ce drăguță suntem. Și dacă țineți apăsat click, uite, vedeți cine spune hold fly și click dreapta și release to glide. Și prima dată ca să puteți să zburați, apăsați space. Nu așa m-am mers. Space, hold, drive. Și puteți să... Și acolo sunt mâncările și chestii. Asta mănâncă... Asta mănâncă... Asta mănâncă semințe și gândaci, insecte. Și dacă apăsăm 1, 2, 3, 4, doar ce sunete drăguțe au ăștia. Alte păsări nu le-au așa. Vedeți cum au ceilalți, se aud și ei. Și de aici beți apă și trebuie să găsim o furnică ceva. Cred că e furnică. Hai că și asta zboară înspre mâncare, cred. Dar aia mănâncă doar frunze și chestii. Și așa faceți bani, trebuie să faceți level la ăștia. Uitați, uite flori. Putem, asta aici. Flore, da. Putem să o mâncăm dacă eram din ăla, da. Noi nu suntem din ăla. Albino, o mâncăm. Vino încoace. Am nevoie. Ori cred că tu ne taci. Așa că o să plecăm. Și o să căutăm de mâncare mai bine. Uite. Flori. De asta ziceam... scuzați-mă, a căzut ceva, nu știu. Trebuie să găsim de mâncare neapărat. Ori ne dăm miseri și murim. Nu, vreau să ne schimb pe cealaltă pasăre. E un record, n-am mâncat 0 chestii. Return to menu. Asta. Am deblocat și social. O să fim sociali. Ne dă de la level 1 up.
Uitați. Ăștia suntem noi. Dacă eram, putem să mâncăm asta. Uite, asta e insect. Nu cam sete, cred. Uite, altă păsărică. What? Dispărut. Și sunt și animale. Uitați, am găsit și de mâncărică. Stai, chiar unde e mâncărică? Uitați. Noi mâncăm ciupercile acestea. Mâncăm și florile. Și mâncăm și florile astea. Deci cât de simplu poate să fie. Vedeți cât de simplu poate să fie. Și dacă țineți și pe click dreapta, n-are nicio treabă, tot zboară. Și asta mâncăm noi. Noi mâncăm de toate. Flori. Flori. Haide, bă. What? Ce se întâmplă cu păsările? Levitează ceva? Așa le fi. Hai să mergem undeva sus. Fugeam glide de mine. Cam sete. Mi sete și în realitate, da, în film. Nu o să beau în timpul ăsta. De fapt, o să beau. Că am apă fix lângă mine, stați așa să beau. Nu mai apă, super. Nu mai apă în cană. Hai să stăm undeva. Hai în vârf. Nu. E imposibil să stai din vârf. Bun, dar o să oprim video acesta aici. I-am vrut decât să vi-l arăt. Nu o să facem video cine știe ce mari, când doar vi-l arăt. Deci, da, stai să-mi dau reset. Că nu m-am activat, stai să intru mediu. Bun, și ne vedem data viitoare. Bye, bye.